zi nu m-am mirat a fi. Am pierdut și nici că am știut. Zile au fost un joc neîntrerupt. Nu am știut decât să uit mereu că mâine voi fi tot eu. Tot ce-am vrut a fost ca timpul să mai stea, nu mai mult ca viața mea. Nu-mi pare rău de anii ce-au trecut. Ei mi-au dat ce n-am avut. Nobody here knocking at my door. The sound of silence I can't take anymore. Nobody ringing my telephone now. Oh, how I miss such a beautiful sound. And I don't even know how I survive. I won't make it to the show without your light. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like. Nothing to hold but the memories and frames. Oh, they remind me of the battle I face. Without your love, without you I drown. Somebody save me, I'm going down. And I don't even know how I survive. I won't make it to the show without your light. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like. Așteaptă-l un pic, te întorci spre poartă și apoi o dai. And I don't even know how I survive. I won't make it down the road with one headline. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like. Stimați invitați, domnilor, bine ați venit cu toții la turneul de mini-fotbal Memorialul Lucian Bălan, ediția a doua, 2017. De reculegere în amintirea celui care a fost marele fotbalist Lucian Bălan.
Să nu uităm, viața merge înainte și trebuie să-și urmeze cursul ei. Să nu uităm că un fost mare fotbalist, reprezentant de onoare a Băii Mari, de la FC Baia Mare și, evident, câștigător a Cupei Campionilor Europeni cu Steaua București. Domnilor, puținelor doamne care sunteți alături de noi, ne pregătim să începem festivitatea de premiere. Pentru început, organizatorii în mână 3 abonamente la piscina la Nuci. Domnilor, domnul Lazin, arbitrul acestui turneu. Domnului Cristiman. Și, bineînțeles, domnului Ovidiu Mit. Le mulțumim pentru organizare, atât lor, cât mai ales domnului Dan Chiș, cel care pune atât de mult suflet și cel pentru care sportul rege este numărul 1. Începem cu locul 4. Echipa Amicii Baia Mare. Invităm reprezentantul pentru a-și ridica cupa. Sebi, te așteptăm. Nu? Sebi, diploma, iar cupa după un moment de publicitate. Domnilor, locul 3. Puțin mai târziu, până atunci, acordăm diploma de cel mai guraliv jucător, domnului Dorin Toma. Să nu uităm cine este Dorin Toma, care a jucat o grămadă de meciuri pentru FCB Mare și, evident, pentru CFR Cluj. Actualmente antrenor în Liga 3-a la Ulmeni. Avem mai departe o diplomă pentru cel mai longeviv jucător, Ionel Cotez. N-am făcut nimic deosebit, doar că au trecut ani. Titlul de goalgetter al cupei, trofeul Lucian Bălan, se acordă domnului Marius Bărbuș de la Real Salsa. Trăiască poliția română, zona Satul de Jos. Felicitări! De mai dădeai un gol, ieșeam noi campioni. Data viitoare. Felicitări încă o dată, băieți. Se acordă titlul de cel mai bun portar lui Mihai Ștețca de la Catur. Ișule, felicitări și la mai mare. Se acordă titlul de cel mai bun jucător al turneului lui Dănuț Sabău. Evident, de la echipa organizatoare la Nuci. Felicitări, Mobi. Să nu uităm, fost mare jucător în prima ligă, Vaslui, Bistrița și în curtea școlii la Liceul 5. Domnilor, ne pregătim pentru a înmâna cele 3 diplome și, evident, cele 3 cupe pentru care s-au bătut 4 echipe. Cupă și diplomă se acordă echipei Real Salsa. Remus Ghila, patronul restaurantului Salsa. Felicitări, Remus. Cupa. Și, bineînțeles, o lată de bere rece. Ambalajul se returnează. Dragi prieteni, locul 2 se acordă echipei Catur Baia Mare. Invităm reprezentantul echipei, Alex Bodoș, unul dintre cei mai vechi oponenți, cel puțin 10 ani, echipei Catur, fostă Salsa. Felicitări, colega. Cupă și diplomă. Avem și o ladă de bere. Mulțumim mult organizatorilor. Și acum se cântă imnul Ligii Campionilor, pentru că urmează premiera echipei care a câștigat turneul Trofeul Lucian Bălan, ediția 2017. Locul 1 și câștigător, echipa organizatoare la Nuci. Diplomă și cupă plus o ladă de bere. Domnul Cristi Vas, felicitări. Un jucător în prima ligă, Poli Timișoara, Brașov, Craiova,
mai ales Craiova. Actualmente antrenor la Târgul Lăpuș. Recent am bătut Universitatea Cluj, nu? Returul mâine, să urăm succes, aplauze pentru Cristi Vas. Mâine am înțeles că are loc retragerea fostului jucător Cristi Vas. Felicitări pentru întreagă cariera. Îl salutăm și pe Ferraru, chiar dacă n-a participat. Domnilor, sper că sunteți în asentimentul meu. Să-l aplaudăm încă o dată pe cel care este sufletul acestui turneu și prietenul nostru, organizatorul turneului și patronul piscinei la Nuci, domnul Dan Tiș, Capitan. Cu îngăduința voastră vreau să-i cedeți microfonul să le adreseze câteva cuvinte. Vă mulțumesc că ați venit. Vă dorim tuturor în continuare o după masă frumoasă, o seară minunată. Spargeți barul, consumați la maxim, show-ul să fie total, cu toți în prim plan.